Ziua, suntem din nou pe drumul județean 107I sau Transalpina de Apuseni, împreună cu domnul Ion Dumitrel, președintele Consiliului Județean Alba, și domnul Marius Hatzegan, vicepreședinte. Domnule președinte, ce se întâmplă astăzi pe Transalpina de Apuseni? După cum vedeți, avem deja primii zeci de metri de asfalt pe acest drum. Lucrarea începe să prindă contur în ceea ce privește suprafața de rurale. Este o lucrare care, iată, merge aproape așa cum ne dorim. Colegii mei, specialiștii conduși de Marius Hatzegan, își fac datoria și iată că poate mai mult decât ne așteptam noi, lucrurile încep să fie din ce în ce mai avansate. Sunt convins că dacă vremea ne va lăsa, și asta e important pentru o lucrare pe drum, o să reușim să facem anul acesta o bună parte din această lucrare de asfaltare. Practic e o premieră pentru Transalpina de Apuseni. Da, e o premieră și e o premieră pentru toată această porțiune, e o premieră pentru județul Alba, că reușește să înceapă să asfalteze un drum județean de 78 de km și jumătate. Este o premieră pentru locuitorii din această zonă, care probabil nu mai sperau niciodată la o astfel de lucrare, și sunt convins că premiera aceasta va fi urmată de alte premiere în ceea ce privește infrastructura din această zonă a munților și a județului Alba. Asfaltările au început de lângă Aiut, de la kilometru 4, dacă nu mă înșel, da, nu? Da. Astăzi s-a pus primul strat de binder. Cum vor continua asfaltările, dacă ne puteți spune un grafic așa succint? Tehnic o să vă spună domnul Hatzegan. Eu sunt convins că, așa cum spuneau coordonatorii acestei lucrări, vor merge pe bucăți de 4-5 km, porțiuni de drum, astfel încât la momentul în care se pune asfaltul pe această porțiune de drum, partea de jos, de sub asfalt, să fie foarte bine pregătită. E foarte important din punct de vedere ale rezistenței ulterioare a lucrării. Domnule Hatzegan, dacă ne puteți da câteva detalii tehnice. Da, așa cum am mai spus, eu sunt foarte mulțumit de ritmul în care se desfășoară această lucrare de mare anvergură. Vorbeați de premieră, eu cred că e o premieră națională, pentru că discutăm de cea mai mare investiție de acest gen pe drum județean din România. Da, suntem în faza în care s-a lucrat foarte mult pe partea de terasamente. Iată că astăzi deja începem cu primul strat de asfalt. Suntem pregătiți pe aproape 20 de kilometri să asfaltăm în perioada imediat următoare. 20 de kilometri ar însemna până la Râmeți, nu? 20 de kilometri înseamnă lotul întâi, exact până la intrare în localitatea Râmeți. Sigur că vom continua cu pregătitul pentru a turna asfalt și pe lotul 2, categoric. Dar lucrurile merg bine. Ce termen estimați că va fi asfalt până la Râmeți? Cel puțin primul stratul de binder. Estimez că, cred că până la sfârșitul lunii iulie o să ajungem până la Râmeți. Deci sunt pregătiți cei 20 de kilometri. Acum depinde și de disponibilitatea constructorului, pentru că mai sunt și alte lucrări. Dar eu zic că până la sfârșitul lunii iulie o să avem asfalt până la Râmeți. De la pelotul 2, de la Geogel încolo, era foarte prost drumul. Se poate circula? Da, acum? se poate circula pe toată lungimea drumului, deci pe toți cei 78 de kilometri se poate circula în condiții destul de bune. În zona de care aminteați s-a lucrat foarte mult pe partea de terasamente, am lucrat la consolidări, am lucrat la gabioane, la ziduri de sprijin, iar în acest moment putem circula până la Bucium fără niciun fel de probleme. Mi-ați dat ocazia să vă pun o nouă întrebare. Ați afirmat că e drumul județean cu cea mai mare investiție din România. În ce sens este cea mai mare? Ca valoare, ca lungime? Și ca lungime și ca valoare. Eu nu cred că în momentul de față se mai lucrează pe un drum județean pe lungime de aproape 80 de kilometri și în valoare de 40 de milioane de euro. Deci și ca lungime, spuneți că e cel mai mare din România și ca valoare. Da, și ca valoare, exact. Aș
domnule președinte. Cel mai spectaculos dintre drumurile județene pe care le-am putut vedea și sunt convins că cei care ne urmăresc sunt nerăbdători să circule pe acest drum, așa spunea și domnul Hațegan,